Ai hui prin Gran Canaria și am găsit vara din februarie și locuri care ne-au lăsat fără cuvinte. Și am lăsat în urmă resorturile aglomerate și am pornit pe drumuri care nu apar în broșuri, locuri de pe altă lume, sate ascunse în munți, plaje sălbatice, puncte de belvedere și locul unde singurul zgomot e vântul. Acolo am simțit cu adevărat insula, autentică, liniștită, surprinzătoare. Dacă vrei să vezi Gran Canaria dincolo de turismul de masă, vino cu noi în aventură, urmărește-ne și descoperă toate locurile faine din clipurile noastre. Mersi!